Astăzi vom explora o teorie fundamentală din economia clasică. Este vorba despre teoria valorii, identificată de David Ricardo. Această teorie ne ajută să înțelegem cum se determină valoarea bunurilor și serviciilor în contextul unei economii de piață. Ricardo afirmă că valoarea unui bun este determinată de cantitatea de muncă necesară pentru a-l produce. Haideți mai întâi să vedem analiza de astăzi a pieței și revenim. Vă salut! Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Fac acum o scurtă analiză valabilă pe 9 aprilie 2024, înaintea deschiderii pieței de capital din America. Rata dobânzii de referință rămâne deocamdată neschimbată în SUA 5,5%, 4,5% în zona euro și 7% în România. Pe harta din spatele meu se pot vedea ratele dobânzilor pe tot globul. Cu cât albastru este mai închis, cu atât este mai mare rata dobânzii în acea zonă. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 53%. Poziționarea piețelor financiare, raportată la media pe 200 de zile, este deasupra mediei 67,3% și sub mediei 32,7%. Așa arată calendarul economic până acum în această săptămână. Mâine vom vedea cum iese inflația la consumator în America. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. Indicele volatilității VIX la 9 zile a avut săptămâna trecută un spike, dar acum a revenit în trendul lateral de nivel scăzut. Indexul Fear and Greed este la 66, o valoare ce indică lăcomie în piețele din America. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. Indexul Standard & Poor's 500, ca și indexul tehnologiei Nasdaq și indexul Dow Jones Industrial Average s-au înscris într-un trend lateral și consolidează, ca și indexul companiilor mici Russell 2000. Fed scade puțin masa monetară aproape în fiecare săptămână și menține rata dobânzii de referință la același nivel destul de ridicat, adică regimul rămâne quantitative tightening. Includ în analiză și graficul BET pentru a observa piața acțiunilor din România care se află la maxime istorice. Sunt curios să aud părerile voastre. Vă rog să-mi lăsați un comentariu. Ce credeți despre teoria valorii? Vi se pare relevantă pentru economia actuală? David Ricardo a fost un economist englez din secolul al XIX-lea, considerat unul dintre cei mai influenți gânditori și politicieni din timpul său. Opera sa fundamentală, Principiile economiei politice și ale impozitării, din anul 1817, a pus bazele teoriei moderne ale valorii, distribuției și creșterii economice. Teoria valorii a lui Ricardo afirmă că valoarea unui bun este determinată de cantitatea de muncă necesară pentru a-l produce. Această cantitate de muncă este numită muncă socialmente necesară, adică munca necesară în medie în condiții normale de producție, de către un producător eficient. Ricardo a identificat doi factori principali care influențează cantitatea de muncă necesară pentru a produce un bun. Bunurile care necesită procese mai complexe, mai mult timp și mai multă calificare vor avea o valoare mai mare și o productivitate mai mare a muncii, adică mai multă producție obținută cu aceeași cantitate de muncă, va duce la o scădere a valorii bunului. Să luăm ca exemplu două bunuri, o pâine și un telefon. Producția pâinii implică un proces mai simplu cu o cantitate mai mică de muncă necesară comparativ cu producția unui telefon. Prin urmare, pâinea va avea o valoare mai mică decât un telefon. Pe de altă parte, dacă introducem o mașină de cop pâine care automatizează o parte din proces, cantitatea de muncă necesară pentru a produce o pâine va scădea. Ca urmare, și valoarea pâinii va scădea. Teoria valorii de Ricardo are o importanță majoră în economia clasică. Ea explică originea prețurilor. Prețurile bunurilor și serviciilor se formează pe piață în funcție de cantitatea de muncă incorporată în ele. Teoria valorii ne ajută să înțelegem cum se distribuie veniturile în societate între proprietarii de capital care primesc profitul și muncitorii care primesc salariu. Teoria valorii stă la baza teoriei avantajului comparativ, care explică de ce țările se specializează în producția anumitor bunuri și comerțul dintre ele.
Este important să menționăm și limitările teoriei valorii de David Ricardo. Aceasta ignoră alte surse de valoare. Teoria se concentrează doar pe muncă, ignorând alte elemente importante precum utilitatea sau raritatea ca sursa valorii. Modelul lui Ricardo se bazează pe o serie de simplificări, cum ar fi concurența perfectă și omogenitatea factorilor de producție, care nu reflectă întotdeauna realitatea economică. Teoria valorii a lui David Ricardo este o contribuție importantă la economia clasică, oferind o explicație fundamentală a modului în care se determină valoarea bunurilor și serviciilor. Cu toate limitările sale, teoria rămâne un instrument util pentru a înțelege principiile de bază ale economiei de piață. Voi continua să postez 2 videouri pe săptămână pe care vă invit călduros să le vedeți. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Este important pentru mine să ajung la 1000 de abonați. Apăsați butonul de like dacă acest video a fost educațional și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Dacă doriți, puteți să-mi lăsați adresa noastră de mail pentru a primi update-uri. Link-urile este în descriere sau puteți scana acest cod QR care apare pe ecran. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!